Dragi frați și surori, stimați prieteni, vă invităm să ascultați predica fratului Frank, numărul 4, difuzată la Radio Luxemburg, cu tema din Romani, capitolul 8, versetul 14. Toți cei ce sunt călăuziți de Duhul lui Dumnezeu sunt fii al lui Dumnezeu. Stimați ascultători, vă salut pe toți călduros în numele scump al Domnului cu cuvântul biblic din Romani 8 cu 14. Căci toți cei ce se lasă călăuziți de Duhul lui Dumnezeu sunt fii al lui Dumnezeu. Aici nu este vorba doar despre credința în Iisus Hristos, ci despre călăuzirea prin Duhul Sfânt. Această afirmație biblică s-ar putea citi și astfel, căci toți cei ce nu se lasă călăuziți de Duhul lui Dumnezeu nu sunt copii al lui Dumnezeu. La prima vedere, aceasta poate suna dur, însă aceasta este realitatea în fața căreia trebuie să privim. Întrebarea serioasă care ni se pune este aceasta. Cum arată în viața noastră practică călăuzirea Duhului Sfânt? Aici nu este vorba despre noțiuni teoretice, ci despre lucrul în sine. Din toate timpurile au existat oameni care au susținut că sunt călăuziți de Duhul lui Dumnezeu, fără ca acest lucru să fie adevărat. Doar să pretinzi nu este de ajuns. Auzim din nou și din nou că mișcările religioase și evangeliștii se referă la faptul că sunt sub călăuzirea Duhului Sfânt. Dar care este unitatea de măsură duhovnicească? Ce exemplu găsim în Sfânta Scriptură pentru călăuzirea Duhului Sfânt? Chiar și un început făcut sub călăuzirea Duhului Sfânt nu este suficient dacă Duhul lui Dumnezeu nu ne poate conduce mai departe și nu ne poate duce până la desăvârșire. Pavel ne îndeamnă pe toți cu cuvintele din Galateni 3 cu 3, sunteți chiar atât de nechibzuiți? În Duhul ați făcut începutul, iar acum vreți să faceți încheierea în carne? Tot ceea ce este de origine dumnezeiască este duhovnicesc, iar ceea ce este de origine omenească este firesc. Unul îl exclude pe celălalt, căci dorința cărnii înseamnă moarte, pe când năzuința Duhului este viață și pace. Romani 8 cu 6. Unul aduce viața, celălalt moartea. Unul vine de la Dumnezeu, celălalt provine de la oameni. Înaintea lui Dumnezeu poate să dăinuiască doar ceea ce El însuși a lucrat prin puterea Duhului Său în concordanță cu cuvântul Său. Dar omul firesc nu acceptă nimic din lucrurile care vin din Duhul lui Dumnezeu, 1 Corinteni 2 cu 14. Am făcut deja referire în predicile anterioare la trăirea umplerii cu Duhul Sfânt. Bărbați și femei care sunt umpluți cu Duhul lui Dumnezeu trebuie să se supună călăuzirii Duhului Sfânt ca să poată umbla cu ascultare pe căile lui Dumnezeu. Cine este sub călăuzirea Duhului, recunoaște ceea ce face Dumnezeu conform cuvântului Său. Deja profeții Vechiului Testament sunt pentru noi un exemplu potrivit. La începutul Noului Testament îl găsim pe Simeon, căruia i-a fost descoperit prin Duhul că nu va vedea moartea înainte de a-L fi văzut pe Hristosul, pe Mesia. Când cea mai mare făgăduință din toate timpurile s-a împlinit, el a fost călăuzit de Duhul în templu, a luat pruncul Iisus în brațele sale și a spus, în Luca 2, 29, acum, Doamne, Tu îl lași pe robul Tău să plece în pace, după cum i-ai făgăduit Tu. Căci ochii mei au văzut mântuirea Ta, care ai pregătit-o în fața tuturor popoarelor, o lumină spre luminarea neamurilor și spre proslăvirea poporului Tău, Israel. Aceasta este o adevărată călăuzire biblică prin Duhul Sfânt, nu o fantazie religioasă, ci o trăire împreună cu ceilalți a făgăduinței pe care a dat-o Dumnezeu.
Toți copiii lui Dumnezeu care au fost sub călăuzirea Duhului Sfânt au recunoscut la vremea lor cuvântul descoperit prin Duhul, au văzut împlinirea făgăduințelor și au trăit-o. Dacă privim cu atenție cuvântul din Romani 8:14, nu ne mai rămâne niciun spațiu de interpretare. Este scris literal, căci toți cei ce se lasă călăuziți de Duhul lui Dumnezeu sunt fii ai lui Dumnezeu. Dar înainte ca să putem fi călăuziți de Duhul lui Dumnezeu, trebuie să fim umpluți cu Duhul lui Dumnezeu. Înainte ca să poată arde candelele noastre, ele trebuie să fie umplute cu un de lemn. În Matei 25, Domnul Iisus a dat această comparație despre un de lemnul din candelă. Să nu uităm că există fecioare înțelepte și fecioare nechipzuite. Matei 25:6, la miezul nopții, însă s-a făcut o strigare, iată, vine mirile, ieșiți în întâmpinare, este scris în Biblia Luther. Matei 25:8, dar cele nechipzuite au zis celor înțelepte, dați-ne din unde lemnul vostru, căci ni se sting candelele. Iisus a dat această serioasă avertizare în Luca 12:35, să fie mijloacele voastre încinse și candelele voastre aprinse. Fiți ca niște oameni care îl așteaptă pe stăpânul lor. Iisus Hristos vine curând pentru a lua în slava sa adunarea mireasă, pregătită și umplută cu Duhul care îl așteaptă. Cine se lasă călăuzit în acest timp de Duhul lui Dumnezeu? Cine este umplut cu Duhul lui Dumnezeu? Ale cui coapse sunt încinse cu adevăr și a cui lampă sau candelă arde? Nu este suficient să vorbim doar despre revenirea lui Iisus Hristos și despre cât de minunat va fi acolo sus în cer. Astăzi trebuie să vorbim despre pregătirea noastră. Nimeni să nu se mulțumească doar cu pocăință și convertire, cu botez și naștere din nou. Noi toți trebuie să trăim făgăduința și să fim umpluți cu Duhul Sfânt. Duhul Sfânt ne călăuzește în tot adevărul. El nu ne va conduce niciodată pe lângă făgăduințele cuvântului. El ne va descoperi împlinirea cuvântului lui Dumnezeu în acest timp. Cine este călăuzit de Duhul Sfânt vine la Iisus, căci El este cuvântul. În adunările Evangheliei depline se vorbește adesea despre călăuzirea prin Duhul, dar Duhul Sfânt nu lucrează după regulamentele unei adunări, ci doar și în deplină concordanță cu cuvântul lui Dumnezeu. Simeon a văzut prin descoperire împlinirea făgăduinței în timpul său. Tot așa, toți copiii lui Dumnezeu au recunoscut lucrarea Domnului în timpul lor. Oricine trăiește în acest timp va fi condus prin Duhul Sfânt în făgăduințele cuvântului. Aceștia sunt oameni care, într-adevăr, se află sub călăuzirea Duhului Sfânt. Ei nu vorbesc mult despre aceasta, ci trăiesc ceea ce a făgăduit Dumnezeu în cuvântul Său. În acest fel, Hristos se face cunoscut în viața noastră, după cum este scris în Coloseni 3:4, când se va arăta Hristos viața noastră, atunci vă veți arăta și voi împreună cu El în slavă. Adevărații copii al lui Dumnezeu nu dau mărturie despre ei înșiși, nu vorbesc despre trăirile lor, ci fac așa cum a făcut Simeon. Ei vestesc, împinși de Duhul lui Dumnezeu, ceea ce face Domnul în concordanță cu cuvântul Său. Și să nu întristați pe Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, cu care sunteți pecetluiți pentru ziua răscumpărării. Efeseni 4:30. Oricine a fost astfel pecetluit de Dumnezeu prin Duhul Sfânt, are arvuna răscumpărării trupului și poate aștepta cu bucurie adâncă arătarea Domnului. Stimați ascultători, noi trebuie să trăim totul împreună cu Dumnezeu, așa cum ne învață Sfânta Scriptură. Fiecare făgăduință a cuvântului Său trebuie să se împlinească în și cu noi. Dumnezeu împlinește ceea ce El
făgăduiește sau ce promite. Iisus Hristos este același ieri, azi și același în veci. Evrei 13:8. Către oamenii care trăiesc aceasta vorbește Biblia, căci printr-un Duh noi toți am fost uniți într-un singur trup, prin botez, fie că suntem iudei sau greci, fie că suntem sclavi sau liberi, și noi toți am fost adăpați cu un singur Duh. 1 Corinteni 12:13. Așa arată adunarea lui Iisus Hristos, căci toți cei ce sunt călăuziți de Duhul lui Dumnezeu sunt fii al lui Dumnezeu. Să ne rugăm. Credinciosule Domn, te rog din toată inima să-i ajuți pe toți să se supună călăuzirii Duhului Tău, ca ei să se dovedească a fi cu adevărat copii al lui Dumnezeu. Eu te rog aceasta în numele lui Iisus. Amin. Se cântă cântarea Timpul se grăbește, ceasurile zboară. Timpul se grăbește, ceasurile zboară și nimeni nu le poate opri. Chiar și anii tăi se duc la fel de repede ca valurile grăbite. Vino înainte ca ziua de pe urmă să apună, că se apropie deja seara, ca o lumină strălucitoare în întuneric. Licărește crucea de pe Golgota, crucea de la Golgota. Mântuitorul așteaptă cu răbdare, cel care te iubește nemărginit. El este acela care îți iartă toate păcatele prin moartea sa. Vino înainte ca ziua de pe urmă să apună, căci se apropie deja seara, ca o lumină strălucitoare în întuneric, licărește crucea de pe Golgota, crucea de la Golgota. Suferința ta din pricina păcatului o cunoaște deja Iisus. El și-a dat sângele pentru ea. O, crede în El, Fiul lui Dumnezeu, și totul va fi bine. Vino înainte ca ziua de pe urmă să apună, că se apropie deja seara, ca o lumină strălucitoare în întuneric, licărește crucea de pe Golgota, crucea de la Golgota. Amin.